You don't live forever. You live the moment. So, enjoy it. Poate se aranjează. Nu mai e nici comedia ce a fost odată, domnule. Multe voi spun că nici comedia nu mai e ce a fost odată, că era mai bine mai de mult, că e mai bine acum. De asta l-am invitat alături de mine pe maestru Dor Octavian Dumitru. Bună ziua, domnule Doru. Bună ziua. Care e faza cu comedia? Care e faza cu comedia? Exact. Faza e ceva de curent, adică înseamnă că lipsește o fază sau sunt toate fazele ca să meargă comedia. Comedia e comedia, a fost întotdeauna comedie, e acum, va exista și în continuare comedie. Arată cum să trage. Da, mă, da, bună, da. Hai să zic eu una, hai și mai bună, hai să zic una mai bună. În 2019 e simplu. Dacă vrei să te apuci de stand-up sau de comedie, avem open mic-uri în București unde poți să vii. Eu sunt foarte curios ce se întâmpla înainte de 89. Cum urcai? Care erau căile tale? Deci, practic, ce se întâmplă acum numești simplu. Oarecum? Simplu? Okay. Nu neapărat simplu să ajungi, dar știe toată lumea care e drumul. Da. Mergi la open mic, te dezvolți acolo și oamenii Adică te vadă. open mic este un fel de karaoke? Un fel de karaoke, dar te înscrii. Cred că la karaoke merge oricine. Cum ați ajuns să fiți? Adică știu că ați câștigat foarte multe festivaluri Da, am studențești. câștigat locuri întâi, marele premiu. Am câștigat. Deci ăsta ar fi, așa era un fel de open mic. Chiar nu știu ce înseamnă locul 2. Mergeai și mai dădeai spectacole. Dacă erai invitat cu profesioniști, e mare lucru. Eu am fost invitat, am mers primul an, 2 ani, 3 ani, am mers cu, nu cred că 2, cu folchiști care erau cunoscuți. Șeicaru, care era folchistul de la Cenaclu Flacăra, mamă, și eram eu cu el. Deci eram eu o bucată, el își făcea programul. Eu înainte deschideam cam vreo oră, dacă nu aveam astâmpăr. Deci, practic, studenția era un fel de open mic și după ajungeai ori la Cenaclu Flacăra, ori știu că ați făcut parte din... Sărbările Scânteiei Tineretului, un alt cenaclu. Exact. Da. Vezi că la apartamentul tău. Bă, asta e furată, bă! Cred că am fost întotdeauna prea orgolios, așa. Dacă de exemplu, cineva a mers într-un loc și a făcut numerele mele și n-a spus că sunt ale mele, s-a spus că sunt ale lui. Și apoi Păunescu, Dumnezeu să-l odihnească, a spus să vină Dor Octavian Dumitru la mine aici și dacă este adevăratul autor al acestor opere, va spune la rândul lui, va face altceva, un alt program. Este simplu pentru un autor. Ceea ce nu mi-a plăcut mie, nu mi-a căzut bine, adică urma să fiu în același spectacol cu cineva care mă furase. Da. Întotdeauna am avut sentimentul ăsta și m-am bucurat că l-am și mă bucur că l-am. Nu-mi place hoția. Dar nu mi-a plăcut hoția de niciun fel. În România actuală nu se înțelege ce înseamnă copyright. Oamenii cred că sunt bancuri și bancul trebuie spus și trebuie să circule liber, dar comedianul ăla trebuie să fie plătit pentru ca să existe, pentru ca să stârnească mai departe râsul. Râsul este... și simți nevoia, tu de pe scenă, să te oprești ca să-l lași să respire. Cine ești tu, mă, că nu te-am văzut la Ai Umor? Rețeta oamenilor e simplă. Ești bun sau ai un material bun sau niciuna dintre ele nu neapărat e necesară, mergi la o emisiune de profil pentru expunere. În general, materialele sunt sunt cele mai importante, de acolo pleacă, practic. Acum, trebuie să muncești. Fără muncă, absolut, asta nu merge. Absolut. Bun, poate e ok că trebuie să trimiți materiale ca ei să te vadă, până și la open mic trebuie să vină niște tineri pregătiți. Ce voiam să zic e că e clar care este rețeta pentru a ajunge la un public. Ai YouTube-ul unde să-ți urci dacă ești foarte bun, Da. Ai platforme, ai televizorul, emisiuni de profil pentru talente. Ce trebuia să faci atunci ca să ajungeți la nivelul ăsta? Expunerea asta, până la urmă, înseamnă să te vadă foarte mulți oameni. Trebuia să mergi cu sacoșe, cu salam, cu cașcaval, cu asta, vă rog din suflet. Era o perioadă în care, pe la televiziuni,
Cam așa se intra. Da? Da, cu salam de Sibiu, așa se numea, salam de Sibiu, era de carne de cal, cu rost de cașcaval, cu vin, și ei te iubeau. Ăsta se gândește la familia mea. Ce frumos! Nu, chiar n-am dat și poate din cauza asta lumea a spus despre mine că o perioadă de timp că sunt zgârcit. Datorită faptului că niciodată n-am dat ceva pentru comedie. Promovează-mă. Nu. De ce aveai nevoie în perioada aia ca să, cum am zis, acum ai Trebuia să joci, trebuia să fii prezent, trebuia să fii peste tot. Erau grădinile de vară de pe litoral foarte bune pentru lansare. Ori în grădinile de vară oamenii veneau, râdeau cu lacrimi, după grădinile de vară plecau categorii de turiști în diverse localități din țară. Ori când mergeai în țară, deja se dusese vestea cum ar veni. Deci asta e, să demonstrezi peste tot. Televiziunea nu era prezentă în viața artistului, în viața mea. N-a fost foarte prezentă. În viața altora, da. Dar niciodată nu m-a deranjat. Chiar dacă cineva se simte bine, e ok. Eu sunt mulțumit cu un căuș de apă. Să beau și să potolesc sete. Și cu asta basta. Yo, what's it good, is it? Ha, ha, ha! N-am râs. Nu râd. Ce faci? Cineva spunea, schimb. Și faci ce? Fac alt spectacol. Până când ei râd. Știi pe cine îl consider eu expert în comedie? Și adevărat comedian? Pe cel care continuă cu ce are până când ajunge la mintea lor, la sufletele lor. Atunci ăla e comedian. Ăla crede materialul lui și îl livrează până când lumea îl prinde exact așa și lumea râde. Adică, dom'le, cum? Peste tot s-au râs și aici nu se râde? De ce? Poate atunci lumea, fiind frustrată, altfel gusta glumele. Era un alt fel de râs. Sigur că toți doresc râsul ăla. Da, logic, n-ar fi să se râdă acum mai mult pentru că acum sunt oamenii cu multe probleme și vin la stand-up. Atunci nu erau atât de multe probleme. Erau probleme. În primul rând nu aveai libertate. Dar nu era stres. Da, adică... Vin foarte mult să uite de stres. Hai, ziceți-mi o glumă să uit că am probleme acasă. Atunci nu erau atât de serioase. Înseamnă că în momentul ăsta familia e foarte tensionată. Yo, once again, Dar ce-i măscăreala asta, mă? Bă, Dem Rădulescu, frate, ăla făcea comedie. Dar ce știți voi, că sunteți tineri, mă? Sunteți tineri. Deci azi că în 92, când v-ați întors din Canada, ați făcut primul one-man show. Sunt foarte curios de comedie. Sunt foarte curios cum arătau show-urile înainte. Dem Rădulescu, Puiu Călinescu. De ce erau pe vremea aceea, spectacolele care erau de divertisment se numeau în limbaj popular șușă. Erau șușe. Ce însemna șușe? Era un loc unde te duceai și făceai niște bani cu mai mulți. Cântăreți de populară, cântăreți de ușoară, balet, comedieni, actori, care fiecare lua prețul lui, cât să înțelegeau. Deci eu mergeam în șușe. În momentul în care mi-e foarte greu că sunt foarte multe cuvinte. Așteptați, toate vor să vină în gura mea. Așteptați, pe rând. Deci, cred că eram sătul de șușe. Și am vrut să fac un spectacol care să aibă o idee. Simțeam că vreau să comunic. Bă, dar nu ți-e rușine? Dar mai cenzurează-te, băiatule. Odată cu căderea comunismului, am scăpat și de cenzură. Ce ați simțit dumneavoastră că s-a schimbat toată cu căpătarea libertății de exprimare în materiale, în glume, cum s-a schimbat? La o țară săracă, libertatea de exprimare este totală. N-are nicio regulă. La o țară bogată, care dorește să aibă cetățeni mulțumiți și fericiți și liniștiți, e bine, apare o altă cenzură. O autocenzură. Ei, asta este comedia. Trimiterile. Înainte, în vechiul regim, n-aveai voie să spui aia, n-aveai voie să spui, cenzura nu te... Dar dădeai multe... Mi-aduc aminte, aveam o replică în spectacol, în gară. Era peron.
sub noroi. Asta însemna că leneși, că nu făceau curat. Că de lucrurile astea se râdea. Ei, acum, un comedian bun este cel care le descoperă înțelesurile, sensurile și vine cu ele și le prezintă. Dar lumea nu mai e pregătită pentru așa ceva, s-a schimbat, lumea e pregătită să mănânce repede. Ați fost vreodată tras la răspundere pentru o glumă spusă pe scenă? Dacă am fost luat în răspundere? Da. Am fost verificat, am fost chemat, m-au chemat la securitate. În acea perioadă, nu? Înainte de 89. În 85, 84-85. A fost o situație dură. Și am stat vreo 3 zile pe la ei. M-au luat, mă luau cu mașina dimineața ca să vadă toată lumea. Că ei aveau un număr de la mașină, plăcuțele lor știa toată lumea că se numea Miliție Județ. SRI-ul, cum ar veni, ceva la modul ăsta. Și m-au ținut de dimineață până seara. Și m-au interogat cu toate materialele care le-am avut, le-au dus acolo, le-au citit. Mamă, ce a fost! Au găsit o cuvântare a lui Ceaușescu, pe care eu o scrisesem cu greșeli gramaticale, cum spunea el. Piețile adresez tuturor de Și v-au făcut ceva? oamenilor. Da, mi-au spus, uite, deci nici nu mai avem nevoie de probe. Se pare că pe vremea aceea exista o lege care spunea că să nu-ți bagi joc de președintele țării prin orice fel. Și era pedepsit cu 6 ani de închisoare. Fără judecată. Și m-au pus în situația asta. Uite, vezi, norocul meu a fost că la final, cel care m-a interogat a fost un major care, tot venind la spectacole, că ăștia tot îl trimiteau. Du-te să vezi, notează. El m-a și plăcut. Adică a râs, s-a trezit râzând. Și râzând, m-a simpatizat, oarecum. Și la final mi-a zis, uite, semnează declarația asta, că nu mai faci comedie politică și nu te mai ai niciodată de politică și să știi că eu îți garantez că poți să fii un mare comic dacă nu faci politică. Și din momentul ăla, după ce am semnat declarația că nu mai așa, am semnat, n-am mai făcut politică. Nu, e bine că în prezent, dacă ar fi legea asta, jumătate din oameni de pe Facebook, Da. doar glume despre Iohannis și Dăncilă Da, sunt da, în da. prezent. Și unele sunt chiar reușite. Yo, once again. Stai, ce? Adică astea le ai de acasă? Adică nu le spui acum pe loc? Și îmi place să mă joc cu publicul. Și în momentul în care găsesc un public bun, chiar ne jucăm. Și ei la sfârșit îmi spun, tot a fost improvizat, ca și cum contează. Nu, tot a fost, sunt crâmpeie, le aduni, le spui acolo, le împrăștii. Yo, once again. Lasă bă, Caterinca asta proastă și pune mâna pe o carte. Pe de altă parte trebuie să te pregătești. Trebuie să citești foarte mult. Dacă vrei să fii comedian, trebuie să citești mult. Și să-ți placă. Un sfat nu prea plăcut. Da. Și trebuie să ai și această putere, această tărie, să treci peste vorbele care se spun la adresa ta. Yo, once again. Bă, dar în modă, acum nu vă spărați, în modă, toată lumea face stand-up, chiar toată lumea? După părerea mea, faptul că România, noi am fost o țară săracă fără comedieni. Acum țara se îmbogățește câte puțin. Dar încă o dată, dacă nu țineți legătura cu cei care există și care sunt vechi comici, sau cum vă place vouă să spuneți. Pe mine, de exemplu, eu am vorbit cu diversi, dar nu ne-am întâlnit să discutăm. Niciodată. Și asta mă face să cred că undeva mari profesioniști ai comediei din America, de exemplu, niciodată nu au fost contactați de cei tineri. Wrong. Și atunci, concluzia noastră. Când e mai bine? Să fii... Despre asta era vorba. Când e mai bine, totdeauna e bine. Totdeauna. Totdeauna e bine, pentru că omul totdeauna a glumit. N-a existat omul să nu glumească. Pentru că omul care a glumit a putut să meargă înainte. Ăla care n-a glumit a murit acolo. Eu nu cred că există vreo moleculă din comedie care să stabilească într-un sistem. Nu. Comedia este liberă. Comedia mereu va fi liberă. Și e în tine. Să zicem că pe vremuri te întâlneai cu oameni acasă la ei.
Și acolo oamenii râdeau. De ce? De ce făceai tu? Te invitau ca să-i faci să râdă. Dădeau un pui, niște ouă, niște cârnați, niște... Nu. Ăsta era un corporate. Cum e în 2019 corporate-ul? Da. Nu, comedia n-are nimic de a face cu sistemele politice. Yo, once again, I'm Vă mulțumesc frumos pentru prezență, pentru ajutor și Nu a fost niciun ajutor, doar ajutor ne-am... să înțelegem ce se întâmplă. Eu cred că foarte mulți oameni, eu am fost foarte curios. Asta e bine. M-am uitat pe internet despre ce s-a întâmplat, am văzut show-uri așa, dar era să văd cum a fost pe bune și mi se pare că sunt privilegiat că fac asta și... Păi și generația care o să vină o să fie privilegiați și, Exact. și ceilalți o să fie privilegiați și tot așa. Și privilegiați au fost cei care au început comedia acum mii de ani în urmă. Da. You don't live forever. You live the moment. So, enjoy it. Asta a fost proiectul Keep Freedom Unlocked, care se ocupă cu chestia asta, că bă, că e mai tare acum decât a fost înainte de 1989, că acum bă, avem libertate, glume fără bariere, frate. Tot ce vrei tu se întâmplă în prezent. Acum că am rămas singuri, hai să vă zic ce cred eu. Eu cred că e mult mai tare acum. Bă, putem să înjurăm. Ce tare! Putem să facem glume cu Viorica Dăncilă. Cât de funny, ha, ha, ha. Și, până la urmă, poți să zici orice pe scenă că nu te ia nimeni 3 zile la audiat, că ce ai zis acolo, că te-ai legat de nu știu cine. E super tare. Știi că a zis că țara e mult mai bogată cu cât sunt mai mulți comedianți. Bă, sunt foarte mulți în momentul ăsta. Suntem foarte mulți în România, ceea ce e super șmecher. Nu? Și ești mai șmecher acum. Poți să te expui, te pui pe YouTube, te vede maică ta, bunica ta. Atunci cine te vedea? Că n-avea internet să trimiți. Bă, e foarte șmecher acum, mi se pare mie, nu? Filmă în specialul, Netflix, bă, foarte tare. Eu zic că e mult mai șmecher acum. Cine vrea să mă contrazică, să scrie pe YouTube în comentarii. V-am pupat!